Menirea în păcat zăcea, nici lumină, nici viață nu era. Peste sufletura biruia, întunericul ne stăpânea. Dar pe ce rostia deodată apare, pentru orice suflet de scăpare, prevestind întregi în lume iertare. Cei pierduți găsesc eliberare, e Iisus. Ce viață a adus, nu există cruce fără este, că și omul Hristos a avut început, îmbrăcând umana mea natură, dezbrăcându slava de fiu nefăcut. Dar Hristos a venit nu pentru este, și nici laude sau daruri el nu a dorit, ci-și făcu un tron din asta cruce, ca de cui e slujit eu să fiu mântuit. Pentru orice suflet ce nu moare, în Hristos există a salvare, căci din el se varsă împăcare, pentru veci primi glorificare, e Iisus. Ce viață a adus, nu există cruce fără este, că și omul Hristos a avut început, îmbrăcând umana mea natură, dezbrăcându slava de fiu nefăcut. Dar Hristos a venit nu pentru este, și nici laude sau daruri el nu a dorit, ci-și făcu un tron din asta cruce, ca de cui e slujit eu să fiu mântuit. Căci un rege nu prunc a venit să ne salveze, așeza fi de toți pe cruce, nu în este a urs vină tămâie, n-a vrut nimeni să-i ofere ci bătăi. Și prin jertfa de atunci astăzi dă eliberare, iar prin rănile lui iertare, vindecare. Căci un rege nu prunc a venit ca să găsească ce-a pierdut. Căci un rege nu prunc a venit să ne salveze, așeza fi de toți pe cruce, nu în este a urs milă tămâie, n-a vrut nimeni să-i ofere ci bătăi. Și prin jertfa de atunci astăzi dă eliberare, iar prin rănile lui iertare, vindecare. Căci un rege nu prunc a venit ca să găsească ce-a pierdut. Nu există cruce fără este, că și omul Hristos a avut început, îmbrăcând umana mea natură, dezbrăcându-și slava de fiu nefăcut. Dar Hristos a venit nu pentru este, și nici laude sau daruri nu a dorit, ci-și făcu un tron din asta cruce, ca de cui e slujit eu să fiu mântuit.